Astăzi cerul se pleacă mai aproape de pământ, pentru că sărbătorim una dintre cele mai iubite zile ale verii românești, ziua pe care bătrânii o numeau Sânziene, iar prin alte părți Drăgaica, ziua în care florile galbene se deschid pe câmpuri ca niște candele aprinse de mâna lui Dumnezeu. Dar dincolo de obiceiuri și de flori, această zi are o inimă sfântă, căci astăzi prăznuim nașterea Sfântului Proroc Ioan Botezătorul, cel mai mare om născut din femeie, după însuși cuvântul Mântuitorului. Dacă sufletul tău caută astăzi o rugăciune care să îl lumineze și să îl liniștească, rămâi alături de noi până la capăt și dacă vrei ca aceste rugăciuni să ajungă la tine în fiecare zi, abonează-te la canalul Duh și Adevăr, ca să ne rugăm împreună, zi după zi, sub ocrotirea Sfinților. Sfântul Ioan Botezătorul este înainte mergătorul Domnului, glasul care a strigat în pustie și a gătit calea Mântuitorului, cel care și-a pus mâna pe creștetul lui Hristos în apele Iordanului și de aceea El ne este sprijinitor puternic înaintea lui Dumnezeu, mijlocitor pentru iertarea păcatelor, povățuitor spre pocăință și luminător al celor rătăciți. Să începem acum rugăciunea cu inima deschisă și cu nădejde, chemând în ajutor pe acest mare proroc al Domnului. Slavă ție, Dumnezeul nostru! Slavă ție! Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău, pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Canon de rugăciune. Troparul nașterii Sfântului Ioan Botezătorul. Prorocule și înainte mergătorule al venirii lui Hristos, după vrednicia a te lăuda pe tine, nu ne pricepem noi, cei ce cu dragoste te cinstim, că nerodirea celeia ce te-a născut și amuțirea părintelui tău s-a dezlegat, într-o slăvită și cinstită nașterea ta și întruparea Fiului lui Dumnezeu lumii se propovăduiește. Pe voi evozii cei tari, pe cele trei părți ale sufletului, cel ce te-ai născut din fecioară, într-o adâncul nepătimirii, te rog în iacăi, ca ție, ca într-o alăută, într-o omorâre a trupului, să-ți cânt cântare de biruință. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un luceafăr de dimineață frumos, mergând înaintea soarelui, odras la calei sterpe, a propovăduit, arătat nașterea cea din fecioară, acum la toată lumea, luminând marginilor lumina dreptei, credințe și a darului. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Proroc al celui de sus, te vei chema cu adevărat, că vei merge înaintea feței lui Hristos. A strigat Zaharia către tine, fiul său, Ioane prea lăudate, de preasfântul Duh fiind purtat, ca să gătești calea Făcătorului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cuvintele lui Gavriil auzindu-le Zaharia, dumnezeieștii vestiri s-a arătat neplecat și cu tăcere a fost osândit. Însă s-a dezlegat de grab de aceasta, că s-a născut glasul cuvântului, Ioan înainte mergătorul, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cetatea lui Dumnezeu împăratul tuturor, locașul lui Dumnezeu cel curat, vistierie cinstită, de Dumnezeu născătoare, prea curată, păzește moștenirea ta, care pururea te laudă pe tine și cinstește cu credință nașterea ta. Nu într-o înțelepciune, în putere și în bogăție ne lăudăm, ci întru tine, înțelepciunea Tatălui cea ipostatnică, Hristoase. Că nu este sfânt afară de tine, iubitorule de oameni. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Stăpânească nașterea cea din fecioară, se săvârșește și încă și a slugii cele iubite, cea din maică bătrână și stearpă cu adevărat, că înaintea minunii merge minunea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
cea bătrână și stearpă, pe Fecioara Maică a sărutat, cunoscând fără minciună, căci cu nașterea aceleia se va dezlega legătura stărpiciunii prin voia lui Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ai născut pe Dumnezeu întrupat, neștiind de nuntă, pe mine cel învăluit, cu asuprelile patimilor, mă întărește, că nu este altă ajutătoare afară de tine, prea curată. Cel ce sade în slavă pe scaunul dumnezeirii, pe nor ușor a venit Iisus, cel mai presus de dumnezeire, prin palmă curată, și a izbăvit pe cei ce strigă, slavă, Hristoase, puterii tale. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Taină merge înaintea tainelor celor de negrăit, cu înnoirea așezământului legii celei firești, înainte vestind dezlegarea durerii, îndreptarea acesteia, Hristos și îndumnezeirea. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Isaia, despre partea Tatălui mai înainte, a grăit către Fiul, cel ce avea să se întrupeze. Iată, eu voi trimite înaintea feței tale înger pământesc, cel întocmai cu îngerii, care va striga, slavă, Hristoase, puterii tale, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ca să slujesc Stăpânului, ca o slugă m-am născut, că spre aceasta am venit, să vestesc venirea Lui și mai înainte să încredințez nașterea Lui, cea din Fecioară, bătrâna cea stearpă, cu preaslăvire, o drăslind, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfânta de Dumnezeu născătoare, întru care a binevoita se sălăși Lui, ca într-o casă bine mirositoare, cuvântul Tatălui, Dumnezeu cel prea înalt, nu s-a stricat la pântece, nici dureri n-a îndurat, că a născut pe Emanuel, Dumnezeu și omul. Acum mă voi scula după prorocie, a zis Dumnezeu, acum mă voi preaslăvi, acum mă voi înălța, luând din Fecioară pe cel căzut și la lumina cea minunată a dumnezeirii mele îl voi înălța. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pământul a răsărit pe propovăduitorul cel adevărat, pe glasul cel ce a propovăduit tuturor cu limba Duhului, pe Fiul Fecioarei, dreptatea care s-a arătat din cer prin materia trupului. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pusu-te pe tine Domnul sfeșnic, adevărat al lui Hristos, ca să luminezi pe toți, iar pe cei ce vrăjmășesc lui să-i îmbraci în rușine ca într-o haină și pe Fiul cuvântul lui Dumnezeu fără minciuni să-l propovăduiești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Se veselește toată făptura dumnezeiește într-o nașterea ta, că tu, înainte mergătorule, înger pământesc și om ceresc, te-ai arătat pe Dumnezeul ceresc întrupat mai înainte vestindu-l nouă, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Din tine, Tatăl, cuvântul, cel ce este împreună cu tine, pururea veșnic și nedespărțit, se naște ca fiu unul născut, iar în cele mai de pe urmă din Fecioară, același de la Duhul Sfânt s-a întrupat. Venit am în adâncurile mării și m-a înecat pe mine viforul păcatelor mele cele multe, ci ca un Dumnezeu scoate dintr-o adânc viața mea, mult milostive. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe Dumnezeu cuvântul l-ai cunoscut ca un proroc în pântecele Maicii tale și prin limba ei lucrând, de Dumnezeu ai grăit, în cămară întunecată, văzând lumina cea neapropiată. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Fără tăcere, ca un glas al celui ce strigă pe Mântuitorul lumii, botezătorule, nu înceta rugându-l ca să dezlege stârpiciunea sufletească a celor ce laudă nașterea ta. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sălășluire Dumnezeirii celei neîncăpute, pântecele tău s-a arătat curată, de Dumnezeu născătoare,
spre care cetele cerești fără temere a privi nu pot. Ceea ce mai înainte era stearpă, astăzi pe înainte mergătorul lui Hristos naște și El este plinirea a toată prorocia. Că pe care prorocii mai înainte l-au propovăduit, pe acesta în Iordan mâna punându-și s-a arătat cuvântul lui Dumnezeu, proroc propovăduitor, împreună și înainte mergător. Cei 3 tineri în Babilon, porunca tiranului, nebunie socotind-o, în mijlocul văpăii au strigat: Bine ești cuvântat, Doamne Dumnezeul părinților noștri. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întunecată era mai înainte toată firea pământenilor, o înainte mergătorule. Ci tu, luceafărul cel de dimineață, te-ai arătat strigând: Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Firea cea bolnavă toată o a vindecat nașterea ta din cea stearpă, învățând-o, înainte mergătorule, să cânte: Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Născut tu te-ai, înainte mergătorule, din cea stearpă, că stearpă făcându-se legea, a venit cu adevărat harul, strigând lui Hristos: Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară preacurată binecuvântată, roagă-te pentru noi, cei ce ne rugăm ție, căci spre tine nădăjduim toți și strigăm ție: Stăpână, nu trece cu vederea pe robul tău. Izbăvitorule al tuturor, atotputernice, pe cei ce se țineau de dreapta credință, în mijlocul văpăii, pogorându-te, i-ai rourat și i-ai învățat să cânte. Toate lucrurile binecuvântați și lăudați pe Domnul. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Slugă de lege dătătoare a fost Moise, iar Iisus este Dumnezeu al legii celei noi. Iar acum, înainte mergătorul, ca un mijlocitor al amândurora cântă. Toate lucrurile binecuvântați și lăudați pe Domnul. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Din pântece pustiu Turtureaua a venit și ca o dumbravă de Dumnezeu sădită, acum a adus bisericii pe înainte mergătorul lui Hristos și cântă. Toate lucrurile binecuvântați și lăudați pe Domnul și îl prea înălțați întru toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Poporul cel de Dumnezeu purtător, neamul cel sfânt, urmați pe turtureaua lui Hristos și dulce cântați, într-o curățenie viețuiți. Toate lucrurile binecuvântați și lăudați pe Domnul, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe cea curată și fecioară să o cinstim, care a zămislit în pântece mai presus de fire, spre mântuirea noastră, pe cuvântul cel fără de început și nezidit, căruia și cântăm. Binecuvântați lucrurile pe Domnul, taina lui Dumnezeu cea ascunsă și nespusă, întru tine, preacurată Fecioară, arătat se săvârșește, că Dumnezeu pentru milostivire dintru tine s-a întrupat. Pentru aceea pe tine, ca pe o născătoare de Dumnezeu, te slăvim. Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Iată, glasul înainte mergătorului este de față înaintea inimilor celor sterpe și pustiite, strigând: Gătiți acum calea lui Hristos, că vine într-o slavă, căruia plecându-ne îl slăvim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ca Cel ce de demult, într-o preasfântul Duh, arătat, ai propovăduit pe Fiul, mielul lui Dumnezeu, înainte mergătorule, care ridică păcatul lumii, turmei tale cerei dezlegare de greșeli, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce stăpânești toate făpturile, dăruiește poporului tău semne de biruință, punând pe vrăjmașul supus bisericii, ca să te slăvim pe tine ca pe o născătoare de Dumnezeu. Ca un soare luminos din pântecele Elisabetei,
a răsărit nouă fiul lui Zaharia și a dezlegat amuțirea părintelui său și tuturor popoarelor cu îndrăznire multă a strigat: îndreptați căile Domnului, pentru că acesta va slobozi și va mântui pe cei ce aleargă la dânsul. Pe acesta pe care l-ai propovăduit, Sfinte Ioane, roagă-l să mântuiască sufletele noastre. Spăimântatul sau curată toate cetele îngerești de înfricoșătoare taina nașterii tale, cum cel ce ține toate numai cu voia. În brațele tale ca un om s-a ținut și a luat început cel mai înainte de veci și cu lapte s-a hrănit, cel ce hrănește toată suflarea cu negrăita bunătate. Și pe tine, ca pe o maică a lui Dumnezeu, după adevăr, lăudându-te, te slăvesc. Sfinte proroace și înainte mergătorule Ioan, glas care ai strigat în pustie și ai vestit lumii venirea luminii, pleacă-ți acum urechea spre noi, cei care venim astăzi la tine cu inima grea și cu sufletul însetat de pace. Tu, care încă din pântecele Maicii tale ai săltat de bucurie când s-a apropiat Mântuitorul, tu care ai cunoscut pe Domnul mai înainte de a-L vedea cu ochii trupești, luminează și ochii noștri, cei dinăuntru, ca să-L putem cunoaște și noi acolo unde poate L-am pierdut, în mijlocul zilelor grele, în mijlocul oboselii care nu se mai vindecă prin somn, în mijlocul tăcerii în care uneori ni se pare că nimeni nu ne mai aude, nici în cer, nici pe pământ. Tu ai fost făclia care a ars înaintea soarelui, lumina care a vestit lumina cea adevărată, și de aceea știi mai bine decât oricine ce înseamnă întunericul care apasă peste un suflet ce nu-și mai găsește calea. Coboară spre noi, Sfinte Ioane, cu acea rază pe care ai purtat-o în tine din pântecele Maicii tale și aprinde-o din nou în inimile noastre cele întunecate, ca să nu mai bâșbâim prin frică și prin nedumerire, ci să mergem cu pas sigur pe drumul pe care ni l-a deschis Hristos. Vino în ajutorul celor care zâmbesc în fața lumii, dar plâng în taină atunci când rămân singuri. Vino la cei care s-au obișnuit să-și ascundă durerea sub o față senină, la cei care nu mai au cui spune ce greutate poartă în piept zi de zi. Tu ai văzut cerurile deschizându-se deasupra Iordanului și ai auzit glasul Tatălui mărturisind pe Fiul. Tu ai văzut Duhul Sfânt pogorându-se în chip de porumbel și de aceea te rugăm, deschide și deasupra noastră, măcar pentru o clipă, acea fereastră a cerului, ca să simțim și noi că nu suntem singuri, că deasupra fricilor noastre veghează un Dumnezeu care ne iubește. Atât de des umblăm cu capul plecat și cu privirea în pământ, încât am uitat că cerul este deschis pentru cei ce-L caută. Adu-ne aminte, Sfinte Ioane, cel ce ai stat la hotarul dintre cer și pământ, că Dumnezeu nu este departe, ci mai aproape de noi decât suntem noi înșine. Doamne Iisuse Hristoase, pentru rugăciunile înainte mergătorului Tău, Ioan, luminează mintea noastră cu lumina înțelegerii Sfintei Tale Evanghelii, sufletul nostru cu dragostea crucii Tale, inima noastră cu curăția cuvintelor Tale. Risipește din noi negura îndoielii care se strecoară atât de viclean, alungă teama care ne leagă mâinile și ne fură nădejdea chiar din clipa în care ne pregăteam să sperăm, și dăruiește-ne în locul lor acel curaj liniștit al credinței, care nu strigă, dar nu se clatină, curajul cu care Sfântul Ioan a stat drept înaintea celor puternici ai lumii și nu s-a temut nici de temniță, nici de lanțuri, nici de moarte, ci numai de Tine, Dumnezeul cel viu și adevărat. Întărește-ne, Doamne, în ceasurile când credința ni se subțiază precum o lumânare bătută de vânt, când vin zilele acelea grele în care ne întrebăm dacă rugăciunea noastră mai ajunge undeva, dacă mai are cine să ne asculte. Adu-ne aminte că Sfântul Ioan a propovăduit într-o pustie seacă, unde părea că nu-l aude nimeni, și totuși glasul lui a pregătit calea pentru întreaga lume
și răsună până astăzi în toate bisericile pământului. Așa și glasul nostru, oricât de slab, oricât de stins de oboseală și de lacrimi, ajunge la urechea Ta. Căci Tu, Doamne, auzi nu tăria cuvintelor, ci adâncul tăcut al inimii din care ele se ridică. Dă-ne, Sfinte Ioane, statornicia Ta, ca să nu ne lăsăm doborâți atunci când lumea ne spune, cu glas rece, că rugăciunea nu schimbă nimic, că cerul tace, că totul este la voia întâmplării. Tu, care ai crezut acolo unde alții s-au îndoit, Tu care ai mărturisit adevărul chiar cu prețul vieții Tale, învață-ne să ținem candela credinței aprinsă chiar și atunci când în jurul nostru se face întuneric de plin. Învață-ne că a crede nu înseamnă a nu avea nicio îndoială, ci a rămâne în picioare lângă Hristos chiar și atunci când îndoiala bate la ușă. Ai spune, Doamne, cred, ajută necredinței mele, și a merge mai departe. Și precum Tu ai fost glasul care a strigat, gătiți calea Domnului, drepte faceți cărările Lui, așa fă și din inimile noastre o cale netedă pe care Hristos să poată veni și să se sălășluiască. Ridică din noi tot ce stă piedică între noi și Dumnezeu, netezește cărările întortocheate ale cugetului nostru, umple gropile deznădejdii în care cădem atât de des și surpă dealurile mândriei care ne despart de aproapele și de Domnul, ca stăpânul, venind, să afle în noi o casă pregătită, curată și deschisă, cu candela aprinsă și cu ușa larg deschisă pentru el. Tu ai cunoscut, Sfinte Ioane, bucuria curată de a-L vesti pe Cel ce vine, bucuria prietenului mirelui, care se bucură auzind glasul mirelui. Dă-ne și nouă, celor împovărați, măcar o picătură din această bucurie, bucuria celui care îl așteaptă pe Domnul, nu cu frică și cu cutremur, ci cu inima trează și plină de nădejde luminoasă. Atât de mulți dintre noi am uitat ce înseamnă să ne bucurăm cu adevărat. Ne-am obișnuit cu o tristețe surdă care s-a făcut a doua noastră piele. Dar Tu, Cel ce ai săltat de bucurie încă nenăscut, poți să trezești din nou în noi izvorul acela uitat al bucuriei sfinte. Luminează, Sfinte Proroace, pe toți cei care astăzi se simt rătăciți, pe cei care nu mai știu încotro să apuce, pe cei care au luat hotărâri grele și se tem că au greșit, pe tinerii care caută un drum în viață și nu-l găsesc, pe părinții care nu mai știu cum să-și povățuiască copiii, pe bătrânii care privesc înapoi și se întreabă dacă au trăit cum se cuvine. Tuturor acestora fii povățuitor, Sfinte Ioane, cum ai fost povățuitor neamului întreg, și arată fiecăruia cărarea cea bună care duce la Hristos, lumina care nu se stinge niciodată. Și nouă, celor adunați acum în această rugăciune, dăruiește-ne, Doamne, prin mijlocirea botezătorului Tău, ca lumina credinței să nu se mai stingă în noi nici când, ci să crească din zi în zi, până când vom ajunge să Te vedem față către față în împărăția Ta. Fă din noi purtători de lumină în mijlocul unei lumi întunecate, ca alții, văzând nădejdea din ochii noștri, să se întrebe de unde vine și să caute și ei izvorul ei, care ești Tu, Hristoase, lumina lumii, pe care Sfântul Ioan Te-a vestit și pe care și noi Te mărturisim astăzi cu inima plină de mulțumire. Sfinte Ioane Botezătorule, propovăduitorule al pocăinței, Tu care ai stat la malul Iordanului și ai chemat mulțimile să-și spele păcatele și să-și schimbe viața, cheamă-ne și pe noi astăzi la acea apă curățitoare a lacrimilor, căci venim la Tine cu sufletele încărcate de greșeli pe care nu le-am mai spus nimănui. Tu ai strigat în pustie, pocăiți-vă, că s-a apropiat împărăția cerurilor, și glasul Tău răsună și astăzi în inimile noastre, obosite, trezindu-ne din somnul nepăsării în care am căzut, fără să băgăm de seamă. Ajută-ne, Sfinte, să auzim acest glas, nu cu frică, ci cu ușurare, ca pe o chemare a unui tată care ne așteaptă acasă. Atât de des, Doamne, am amânat această întoarcere,
Ne-am spus că vom începe mâine, că ne vom îndrepta când vor trece zilele grele, că vom veni la Tine când vom avea mai mult timp și mai multă liniște. Și așa au trecut ani, iar inima ni s-a împietrit puțin câte puțin, fără să simțim. Acum venim, în sfârșit, și Te rugăm, nu privi la cât de târziu am venit, ci la faptul că am venit. Tu nu ai întors spatele nimănui care s-a apropiat de apele pocăinței și nu ne vei întoarce nici nouă spatele acum, când stăm înaintea Ta cu capul plecat și cu inima zdrobită. Curățește-ne, Doamne Iisuse Hristoase, pentru rugăciunile înainte mergătorului Tău, de toată întinăciunea trupului și a sufletului, de gândurile pe care le-am ascuns chiar și de noi înșine, de cuvintele care au rănit pe cei din jurul nostru, de faptele de care ne este rușine să ne aducem aminte. Spală-ne cu izvorul milei Tale, așa cum Iordanul a primit pe cei ce veneau la Ioan, și fă din noi oameni noi, cu inima înnoită, cu cugetul limpezit, cu sufletul ușurat de povara pe care am purtat-o atâta vreme. Ia de pe umerii noștri greutatea aceasta pe care nu o mai putem duce și dă-ne în loc pacea pe care numai Tu o poți dărui. Sfinte Ioane, Tu care ai trăit în pustie, departe de zarva și de plăcerile lumii, hrănindu-te cu puține și îmbrăcându-te sărăcăcios, învață-ne și pe noi să ne dezlipim inima de atâtea lucruri deșarte de care ne-am legat, căci adesea fugim de noi înșine, în zgomot, în griji, în plăceri trecătoare, numai ca să nu rămânem singuri cu adevărul despre starea sufletului nostru. Dă-ne curajul de a privi în noi înșine fără să ne speriem, de a recunoaște ce este stricat și de a-l aduce înaintea lui Hristos spre vindecare, căci numai ceea ce recunoaștem poate fi tămăduit și numai ceea ce mărturisim poate fi iertat. Trezește, Sfinte Proroace, în cei care s-au îndepărtat de Dumnezeu dorul de întoarcere acasă. Sunt printre noi suflete care nu au mai intrat de mult într-o biserică, suflete care s-au rușinat de păcatele lor și au crezut că nu mai au loc înaintea lui Dumnezeu, suflete care s-au simțit prea murdare pentru a mai îndrăzni să se roage. Spune-le, prin glasul acestei rugăciuni, că Hristos nu a venit pentru cei drepți, ci pentru cei păcătoși, că tocmai pe cei căzuți a venit să-i ridice și că nu există păcat mare decât mila lui Dumnezeu. Adu-i înapoi, Sfinte Ioane, pe toți cei rătăciți, așa cum ai adus odinioară un neam întreg la apele pocăinței. Tu ai mustrat fără teamă păcatul, chiar și atunci când l-ai văzut la cei puternici și ți-ai dat viața pentru adevăr. Dă-ne și nouă tăria de a ne mustra mai întâi pe noi înșine, de a fi aspri cu propriile noastre slăbiciuni și blânzi cu ale celorlalți, iar nu invers, cum facem din păcate atât de des. Învață-ne să nu mai căutăm vina în afara noastră, ci să începem îndreptarea lumii din propria noastră inimă, căci acolo este rădăcina și a binelui și a răului. Fă din pocăința noastră nu o frică apăsătoare, ci o ușurare, începutul unei vieți noi, eliberarea celui care în sfârșit pune jos o povară pe care a cărat-o prea multă vreme. Doamne, Cel ce ai trimis pe Ioan să gătească inimile oamenilor pentru venirea Ta, gătește și inimile noastre acum. Sapă în ele fântâna lacrimilor curățitoare, dăruiește-ne darul umilinței, care nu înseamnă a ne disprețui pe noi înșine, ci a ne vedea așa cum suntem, cu nevoia noastră adâncă de Tine. Smerește gândul nostru cel îngânfat, înmoaie inima noastră cea împietrită, deschide ochii noștri cei orbiți de obișnuință, ca să vedem din nou minunea iertării Tale și să nu o mai luăm niciodată ca pe ceva firesc. Căci de câte ori ne-ai iertat, Doamne, și de câte ori am uitat să-ți mulțumim. Dă-ne, prin rugăciunile botezătorului, ca pocăința noastră să nu rămână doar o părere de rău trecătoare, ci să se prefacă în faptă, în schimbarea adevărată a vieții, să nu fie ca ploaia care cade pe piatră și se scurge fără urmă, ci ca ploaia care pătrunde în pământul însetat
și îl face să rodească. Ajută-ne să ne împăcăm cu cei cu care ne-am certat, să iertăm pe cei care ne-au greșit, așa cum cerem și noi să fim iertați, să întoarcem răul în bine și ura în dragoste, căci aceasta este roada adevărată a pocăinței, fără de care lacrimile noastre rămân fără rod. Curățește, Sfinte Ioane, casele noastre și familiile noastre de tot ce le tulbură pacea, de certuri, de neînțelegeri, de cuvinte grele aruncate în clipe de mânie. Adu liniștea acolo unde domnește învrăjbirea, adu iertarea acolo unde s-a strâns amărăciune, adu apropierea acolo unde frica și mândria au ridicat ziduri între oameni care odată se iubeau. Fă din fiecare casă în care ajunge această rugăciune un loc curat, în care Hristos să poată locui, o biserică mică în care să se înalțe iertare și mulțumire în loc de ceartă și învinuire. Și când va veni ceasul în care va trebui să dăm seama de viața noastră, Sfinte Ioane, fii lângă noi, mijlocitor, tu care stai aproape de Hristos și ai îndrăznire înaintea Lui. Roagă-te ca pocăința pe care o începem astăzi să nu se stingă mâine, ci să crească și să ne însoțească până la capătul drumului, ca să ajungem curățiți și înnoiți înaintea Domnului. Iar până atunci, ține-ne, te rugăm, în starea aceasta de trezvie și de căință blândă, ca să nu mai adormim în nepăsare, ci să veghem, având candela aprinsă, gata oricând să-L întâmpinăm pe Cel ce vine. Primește, Doamne, această rugăciune a noastră, cu toate lacrimile nespuse din spatele ei, cu tot dorul de curăție pe care l-ai pus Tu însuți în inimile noastre. Și precum ai primit pe cei ce veneau la Ioan și ieșeau din apă, curățiți și ușurați, primește-ne și pe noi, cei ce venim astăzi la Tine prin mijlocirea Lui, și ne dăruiește iertare, înnoire și pace, ca să Te slăvim cu inima curată, acum și în toate zilele vieții noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte proroace și înainte mergătorule Ioan, primește rugăciunea celor care au rămas până la capăt alături de noi și mijlocește înaintea lui Hristos pentru fiecare suflet care a ascultat aceste cuvinte cu inima deschisă. Binecuvântarea Domnului să se pogoare peste tine și peste casa ta, lumina pe care a vestit-o Botezătorul să-ți lumineze calea, iar pacea lui Hristos să rămână în inima ta în această zi de sărbătoare și în toate zilele vieții tale. Îți mulțumim din suflet că ai stat cu noi în rugăciune până la sfârșit. Dacă această rugăciune ți-a atins inima, scrie un amin în comentarii și un gând despre Sfântul Ioan, distribuie-o cuiva drag și abonează-te la canalul Duh și Adevăr. Sfinte Ioane Botezătorule, glas care ai gătit calea Domnului, gătește și inimile noastre pentru venirea Lui și roagă-te pentru noi, ca lumina cea neapusă să răsară peste sufletele noastre. Primiți sărbătoarea sânzienelor cu sănătate, cu pace și cu credință neclintită. Amin.